handau. Măi, ăștia care spune să rămânem aici, să murim aici. Noi nu o să murim aici, o să muriți voi ăștia care ne criticați și ne înjurați și spuneți să fim pușcați. Voi vă imaginați, sunt copii aici și spuneți să fim noi împușcați, o să fiți voi o să fiți morți, care ne doriți nouă, o să muriți voi, handicapaților. De ce ne înjurați? De ce spuneți să murim aici? Noi nu murim. Noi suntem țigani. Încă în țigan n-a dat virusul, dar românii a dat. Niciun țigan n-a murit din ăsta. Să nu uitați vorba asta, nu mor cai când vor câinii. Voi sunteți câini pentru noi, că pentru că ne judecați, sunt copii. Voi aveți copii. Știți ce înseamnă asta? Să spuneți să murim, să ne împușcă aici? Handicapaților, treziți-vă, români proști. Lasă-mă, dă-i pace, hai că v-aș mecherit. Sunteți handicapați. Andau lângă mugle. Ați înțeles? Uitați, câtă familie. În live. Nu, jură că n-ai văzut la filmul la care l-am dat. Înjurați, nici nu știți ce înseamnă asta. Voi sunteți acasă, sunteți cu familiile voastre. Noi nu suntem. Noi nu suntem lângă familiile noastre. A spus de ce n-am mers mai repede acasă. Poate am avut ceva în familie, poate a fost un deces, poate a fost ceva, s-a întâmplat ceva în familiile noastre. De ce n-am mers mai repede acasă? De ce ne criticați? De ce virusul ăla care ni-l doriți? Noi n-avem virusul, o să dea în voi. În voi o să muriți acolo, în România, aia care plângeți după ea și acum toți vă dați. Noi românii nu plecăm din țara noastră, noi cu tare nu, dar voi sunteți la muncă, la produs, voi româncele. Noi nu suntem, noi cercim și asta e. Nu ne e rușine să spunem asta. Înțelegeți? Orice veți spune împotriva mea nu ne interesează ce spuneți, că ne criticați. Noi am venit în România, nu că uite, am fugit că în țara noastră cu tare, nu am fugit în țara noastră, ci am venit pentru că acolo ne familia, în România, și vrem, dacă murim, să murim lângă familia noastră. La fel ați procedat dacă aș fi aici, voi, în momentul ăsta. Voi, ascultă să spun, dacă ați fi aici, cu copiii voștri, cu nepoții voștri, cu orice, n-ați critica, ați plânge și ați striga ajutor. Noi nu strigăm ajutor, voi acum. Nu mai știți de capul vostru. Sunteți handicapați, noi țiganii nu o să avem virus. Încă noi nu a dat, dar în voi românii a dat virusul ăla. Nu mai tot înjurați și doriți-ne să murim aici. O să muriți voi, handicapaților. Fiind de mecina asta, că mehamazmul. Da, noi nu ne îmbolnăvim, că mâncăm carne moartă. Voi sunteți nebuni. Ăștia care spuneți că să ne împușcă. Avem copii. Înțelegeți? Avem copii aici. Suntem femei. Deci voi ne doriți asta. Nu vă gândiți, handicapaților, ce faceți. Nu vă puțin. Sunteți proști. Și ăștia care ne lasă mesaje de încurajare, vă mulțumesc. N-ai. Ăștia care ne încurajați cu mesajele voastre, cu distribuierile voastre, Dumnezeu să aibă milă de voi și de familia voastră. Ăștia care ne criticați, Dumnezeu să dea virusul în voi și în familiile voastre, cum spuneți că noi avem virus. Noi nu avem virus, nu avem nimic. Înțelegeți, handicapaților, români proști, vei muri, așa o să muriți, români proști, handicapați, da, eu sunt cioară, eu sunt țigancă, da, cum spuneți, ciori. Noi, ciorile, n-am luat încă virusul, dar voi, românii, ați murit. Mulți. Lasă-i, mă, nu mai vorbi așa. Mugle, mă, te pneau lângă mei, că ei înjură, lasă-le să le spun eu. Nu înjura, lasă-i. Dacă înjurați, bine faceți. Ok, dar să nu uitați că și voi aveți familii, prieteni, rude peste hotare. Poate aveți aici, poate chiar aici, în drumul ăsta. Și pe drumuri aveți familii și prieteni. Și voi ne criticați pe noi. Ascultați, Dumnezeu nu o să facă pe voia voastră. Să facă ce vrea. Dacă vrea ne lasă, dacă nu, ne întoarcem. Tot o să avem o metodă. De ce ne înjurați? De ce? De ce? Uitați câte comentarii urâte din partea voastră. Spuneți să ne împușcă aici, că avem virusul corona. Noi nu-l avem, voi l-aveți. Înțelegeți?
Cristi Tudor, ascultă, nu știu să vorbesc, normal, sunt țigancă, nu sunt româncă, da, proastă, handicapată româncă de aia, handicapată, sunt țigancă, înțelegi? Da, normal, nu am crescut la România ta proastă, România virusa, aia ce are virusul corona, acum dăm voi acolo să muriți. Cum? Lasă-i mă, dracu, nu mai lăsat. Spune să... Dar de ce să stăm noi aici să ne împușcă? Cine sunteți voi? Bă, Latu-mă! Înjurați cât vreați voi, că pe Zice noi... să stăm aici să ne Că împușcă ascultați aici. Români, Dacă ne înjurați, bine faceți. Iar dacă ne doriți sănătate, tot la fel, nu vă e bine. gândiți la copii, mă, Dar handicapaților. știți care e problema? Dar ar virusul în voi. Știți care e problema? Eu vă doresc Să caute multă chestii. sănătate, dar ceea ce ne doriți nouă, să vă dea Dumnezeu vouă, ok? Lasă-i amudă. Dar mearsă-vă, fiecare înjurați, amin. Și care nu înjurați și ne susțineți, Dumnezeu să aibă milă de voi. Și ne dați mesaje frumoase, vă mulțumim din suflet. Și gândiți-vă că dacă ați fi fost voi, nu ați fi procedat așa. Înțelegeți? N-ați fi procedat așa. Ați fi plâns și ați fi cerut ajutor. Înțelegeți? Dar pe noi nu ne interesează. Că ne criticați. Vă mulțumim pentru distribuieri. Vă mulțumim pentru că ne urmăriți și poate sunt oameni în România cu suflet care se roagă pentru noi. Care ne vor binele. Dar voi ăștia care ziceți, sunteți de mult în vamă, cu tare, stați acolo, împușcați-vă, să vină să vă omoară că aveți virus. Noi n-avem. Uite, eu n-am nimic, n-avem niciun virus. Dar voi ăștia acasă în România aveți. Pentru că veniți din Italia, ați venit mulți din Italia. Noi nu venim din Italia, noi venim din Franța. Și în Franța n-a fost mulți contaminați, sau nu știu, nu vreau să mint. Eu vin din Franța și n-am nimic. De ce înjurați pe bărbatul meu și îl criticați? De ce? Uitați-vă la voi, că voi aveți virusul ăla. Noi țiganii n-avem încă din noi, din țigani n-am murit niciunul de virus, dar la voi a murit destul de români. Ne înjurați și ne criticați, ne vreți rău, spuneți să ne împușcă. Cum puteți spune așa? Sunt copii aici, sunt copii. N-avem nici toalete, n-avem nimic. Și voi vă bucurați că sunteți acasă, la voi acasă, acum cu copiii voștri. Dar dacă mâine are un virusul de ăla, ca corona, și moare în fața ta, o să-ți aduci aminte la noi. Știi că am stat aici, în vama asta, al unguri, bozgori. Și atunci o să-ți imaginezi cum ne-am simțit noi. Durerea noastră, că nu putem să mergem acasă lângă familia noastră, lângă copiii noștri, lângă mamele noastre, lângă părinții noștri și voi ne înjurați. Și ziceți că să ne împușcă, să rămânem aici, că să nu vă aducem virusul ăla, corona, în România. Păi, handicapaților, voi l-ați dus. Noi acum venim. Gândiți-vă, nu fiți așa handicapați. Ați înțeles? Nu mai ne criticați, că ne pișem pe voi. Mă piș pe voi. Și pe tot ce aveți să dea virusul corona în voi ăștia care ne înjurați. Și spune să ne împușcă, să nu ne lasă să trecem vama și distribuiți și zice să nu ne lasă vama să trecem. Dar de ce? Cine sunteți voi? Cine? Dacă ar fi mamă ta aici, tu care critici, sau tatăl tău, sau sora ta, sau fratele tău, sau copilul tău pe drumul acesta, ai plânge și nu mai ai ști de capul tău, așa cum tu ne critici pe noi. Și noi suntem aici, nu avem toalete, nu avem apă. De mâncare putem trăi, dar fără apă. Suntem fără apă. Avem un PECO, un singur PECO. Avem un singur pentru 12.000 de oameni. Vă imaginați asta? Nu, nu vă puteți închipui, că nu avem apă. Dar sunteți handicapați. Și vă gândiți la voi, înțelegi? Ascultă, că se deschide vama, că nu, vă mulțumesc că ne încurajați și distribuiți, sunteți foarte mulți care ați distribuit și vă uitați foarte mult, vă mulțumesc. Dar ăștia care ne critică și sunteți handicapați, rămâneți cu handicapația voastră. La revedere. Adică nu la revedere, că dacă mai înjurați, iară vă iau pe sus.